Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul Bunătăților și Tătătorule de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cine ne-ar fi mântuit?
tine, Stăpână, nu ne vom depărta, că pe robii tăi pururea îi mântuiești din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea ta am făcut, ca să fii îndreptățit întru cuvintele tale și să biruiești când vei judeca tu. Că iată întru fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă-mi-e bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urcisi. Fă bine, Doamne, întru bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și ardele de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Apa trecând-o ca pe uscat și din răutatea egiptenilor izbăvit, Israelii de-anul strigă izbăvitorului și Dumnezeului nostru se cântă. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, de multe ispite fiind cupriși într-o tine nădejdile, mi le pune Maica lui Dumnezeu, cea pururea vie, împărăteasă tuturor, cu mijlocirea ta izbăvește-ne. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Momenile patimilor drăcești, urma ta totdeauna, o înconjură Maica lui Dumnezeu. Și ca cea mai presus decât toată zidirea, cu mijlocirea ta izbăvește-o. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Maica Ziditorului tuturor și Mântuitorului și Împăratului a toate, sănătate celor ce aleargă la tine, cu mijlocirea ta dăruiește-le și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu trupul și sufletul meu bolind de tot ajutorul și tămăduirea cea grabnică, pe mine, Stăpână, împărăteasă tuturor, cu mijlocirea ta învrednicește-mă. Doamne, cela ce-ai înălțat volta cea cerească și ai zidit biserica, Tu întărește-mă. Într-o dragostea Ta, marginea doririlor și credincioșilor mântuire, unule de
scapă. Din întristări și ispite, împărăteasă a tuturor, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Visfie vie de daruri la Duhului Celui a toate lucrător, de Dumnezeu născătoare, cu toții știindu-te, ne rugăm către tine dintr-o smiterile ce ne cuprind. Cu mijlocirea ta izbăvește-ne, împărăteasă a tuturor. Izbăvește bine voi pe robii tăi de Dumnezeu născătoare, că toți după Dumnezeu la tine alergăm. Ca la o ocrotitoare și zid nesurpat, căută cu milostivire prea cântată de Dumnezeu născătoare, spre necazul meu cel cumplit al trupului, și vindecă durerea sufletului. Pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm, ți-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru înalt preasfințitul Daniel, arhiepiscop al Iașilor și mitropolit al Moldovei și Bucovinei, pentru sănătatea și mântuirea sa. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, conducătorii țării mai mari orașelor și ai satelor, și pentru astea cea iubitoare de Hristos, pentru mântuirea și ajutorul lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru preacuvioasa Maica Stareță Stavrofora Olimpiada, împreună cu toate maicile surorile, sfânt locașului acestuia, pentru sănătatea, mântuirea și ajutorul lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru toți frații noștri și pentru toți dreptmăritorii creștini, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ne întâmpin pururea cu acoperământul tău și ne mântuiești pe noi din boși și din răutăți, pe cei ce strigăm cu stăruință, împărăteasă a tuturor, ajută-ne și izvorăște-ne vindecări.
numele tale și am slăvit Dumnezeirea ta. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Împărăteasă a tuturor, îi auzi pe cei ce cheamă milostivirea ta. Ceea ce ai născut pe cer milostiv și mântuitorul celor ce te cinstesc. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Năvălirea celor ce ne urăsc și urzelile lor risipește-ne. Pace dăruindu-ne, o împărăteasă a tuturor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, de grabă tămăduind robilor tăi neputințele. Cei ce te cunoaștem pe tine, îți înălțăm cântare de laudă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ajutor și nădejde și tămăduirii temei întărit. Pe tine dobândindu-te dintr-o toată boala neizbăvit. Luminează-ne pe noi cu poruncile tale, Doamne, și cu brațul tău cel înalt. Pacea ta dă-ne o nouă de oameni, iubitorule. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Norii ispitelor mă cuprind pe mine ticălosul. Ajutorul tău dă-mi mie curată, care ai născut pe aducătorul mântuirii. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Izbăvește Fecioară din necazuri pe robii tăi, ceea ce ai purtat pe Mântuitorul Hristos. Și mântuire celor ce-ți cer, dăruiește-ne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Stinge văpaia patimilor noastre, curătoarea mijlocirii tale, Născătoarea Luminii celei cu Tatăl de o ființă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vine că stăpână neputințele credincioșilor, cu milostivă purtarea ta de grijă și sănătate tuturor dăruiește-ne. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune scârbele mele, că s-a umplut de nevoi sufletul meu și viața mea de ea s-a apropiat. Și ca ionație mă rog, din stricăciune Dumnezeule, scoate-mă. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De moarte și dureri izbăvește-i pe cei ce se roagă ție, Fecioară. Și ale vrăjmașilor curse cu totul, le risipește de grab de la turma ta. Împărăteasă a tuturor, că ai putere ca Maica Stăpânului. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Ocrotitoare, te cunoaștem pe tine și liman mântuirii fără minciună, că risipești năvălirea ispitei și dăruiești dezlegare greșalelor. Stăpână Maica lui Dumnezeu, sprijinitoarea celor fără nădejde, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, zăcând acum
Sfântătoare, mântuirii noastre și izbăvire de rele, Tu ești Fecioară. Deci cu căldură strigăm către Tine și dezlegare luăm cu solirea Ta, Împărăteasă a tuturor și acum din stricăciune ridică-ne. Izbăvește din nevoi pe robii Tăi de Dumnezeu născătoare, că toți după Dumnezeu la Tine alergăm, ca la o ocrotitoare și zid nesurpat. Curată ce prin cuvânt pe cuvântul în chip netâlcuit L-ai născut în zilele din urmă, nu înceta rugându-L, ca una ce ai îndrăzneală de Maică. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Împăratul păcii și mântuitorul sufletelor noastre și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Voi numele Tău întru tot neamul și
Evanghelie, pace tuturor și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie de la Luca citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. În zilele acelea, sculându-se Maria, s-a dus în grabă la munte, într-un oraș al lui Iuda, și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinăciunea Mariei, a săltat pruncul în pântecele ei și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și a strigat cu glas mare și a zis: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde cinstea aceasta pentru mine, ca să vină la mine Maica Domnului meu? Căci iată cum a ajuns glasul închinării tale în urechile mele. A săltat pruncul de bucurie în pântecele meu. Și fericită este aceea care a crezut că vor fi împlinite întocmai cele spuse ei de la Domnul. Atunci a zis Maria: Mărește sufletul meu pe Domnul și se bucură Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu, pentru că a căutat spre smerenia roabei sale. Iată de acum mă vor ferici toate neamurile, pentru că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la 3 luni. Apoi s-a întors la casa sa.
este Dumnezeule poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Cercetează lumea ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea dreptmăritorilor creștini și trimite peste noi milele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre, Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstite și de viață făcătoare cruci, cu folosirile cinstitelor puteri cerești celor fără de trup, pentru rugăciunile cinstitului, măritului proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale sfinților măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale celor între sfinți părinților noștri, mari dascăli ale lumii și ierari, Vasile cel Mare, Grigore de Dumnezeu Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, Atanasie cel Mare, Chiril Nicolae al Mirelor Lichiei și Spiridon al Trimitundei Făcătorii de Minuni, ale sfinților măriților, bunilor biruitori mucenici, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători părinți ai noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit și Dimitrie cel Nou, ale sfinților și drepților, ai lui Dumnezeu părinți Ioachim și Ana, ale sfântului marelui mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, a cărui pomenire o săvârșim, și pentru ale tuturor sfinților, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși, care ne rugăm ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! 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 Și cu îndurările și cu iubirea de oameni a unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Israel, strămutați din Iudeia în Babilon, oarecând văbaia a călcat-o cu credința treimii și în cuptor au cântat răcorindu-se. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților, preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Soare, te arăți prea curată, Fecioară robilor tăi, într-o a ta icoană, cu purtarea de grijă, turma ta mântuindu-o. Născătoare de Dumnezeu, a stăpânului Maică, preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne.
tale și toată neputința și strigăm cu credință Stăpânului. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca un tun de tărie și comoară și sfânt acoperământ. Ave, a ta icoană, izvorându-ne nouă râul minunilor, celor ce nașterea ta o slăvim cu credință, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărăteasă a tuturor, dăruiești vindecare sufletelor și trupurilor, celor ce vin la tine cu îndrăznirea de Maică și mijlocirea ta, că muritorilor pe pământ l-ai născut pe Stăpânul, pe Împăratul Ceresc pe care îl laudă îngereștile cete cântați-l și prea înălțați-l pe el întru toți vecii. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Rugăciunea curatei Maicii tale nu o trece Hristoase cu vederea, ca să te slăvim pe tine, Împărate. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Celor ce suferă, le dăruiești vindecare, ce cu credință fecioară se roagă ție. Și îți prea înalță nașterea negrăită, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Mir dumnezeiesc nașterea ta fecioară, izvor al mirului dumnezeiesc, ca ta icoană a arătat-o. Mirul minunilor, aceasta revărsându-l, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ale ispitelor, viscolic prea curată, și a vrăjmașilor ură neîmplânzită, alungă mântuindu-i pe cei ce te laudă. Fecioară prea curată, cei mântuiți prin tine, de Dumnezeu Născătoare te mărturisim. Cu îngereștile cete pe tine mărindu-te, prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pricină mântuirii, Fecioară prea curată, cei muritori cu căldură pe tine te vestim, și Născătoare cu adevărat mântuitorului tuturor. Prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Nu trece cu vederea lacrimile mele ceea ce sulița morții ai sfârmat, de Dumnezeu dăruită prin zămislirea ta. Prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Lăcașul bucuriei, bucură-te, Fecioară, plinirea bucuriei născându-o, și din tristețe se ridică prin mijlocirea ta. Prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe cei care aleargă la tine prea curată, îi mântuiește și apără pururea, că pe Hristos mântuirea în pântece l-ai purtat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, luminii Născătoare, vestindu-te pe tine, mă izbăvește curată de întunericul patimii, strălucind peste mine lumina feței tale, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De boală și
Tată neputințată, mântuiește pe cei care suferă. Cu harul tău mângâindu-i, împărăteasă a tuturor. Cuvine se cu adevărat. Mijlocitor.